Bun venit pe canalul Tarot Lovers, ascendent, lună, soare în Taur. Haideți să vedem ce avem pentru voi pentru luna iulie. Ce ar trebui să știți? Și bineînțeles, ce vă oferă. Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Prima săptămână, 9 de cupe. Cineva care își dorește poate acel sentiment de bucurie, de entuziasm. Ceva care îți ridică moralul. Vedeți cât de vesel este aici? Haideți să vedem despre ce este vorba. A doua săptămână, nebunul, ceva la care riști. A treia săptămână, prințul de spade. Și a patra săptămână, prințesa de săbii. Wow! Vești pe care le primiți. Iar aici avem 10 de bâte. Foarte frumos, se sfârșește o perioadă grea pentru voi. 6 de cupe. O grijă aparte pentru copii. Magicianul. O transformare pe care o aveți și având în vedere că magicianul este de fapt energia lui Mercur, Mercur fiind retrograd, prințesa de cupe și prințul de cupe. Ok, deci magicianul și prințesa de cupe și prințul de cupe, posibil să-ți iei o promisiune la care nu te poți ține. E un fel de a spune, încearcă să stai în banca ta, pentru că nimeni nu o să vină să te ajute, chiar dacă tu vrei să dai o promisiune să ajuți pe cineva. Stai în banca ta. Haideți să vedem ce avem aici cu 9 de cupe. Marea preoteasă. Vreți liniște și pace, vreți să fiți lăsați în pace. Asul de bâte. Nu neapărat să faceți ceva nou, dar parcă doriți să preluați controlul la ceva, poate controlul unui sau un discurs, genul acesta de schimbare. Cavalerul de bâte. Cred că sunt multe călătorii scurte, poate pentru unii în locuri religioase, dar în același timp cu Marea Preoteasă, aș spune că încercați să vă detașați, sau mai bine zis să fiți singuri. Evitați ceva. În plus, cu asul acesta, dacă eventual vă gândiți să vă schimbați jobul, să știți că nu se va întâmpla lucrul acesta. Eu v-aș spune să evitați, pentru că o schimbare bruscă în viața profesională posibil să vă aducă mai mult probleme, pentru că acest cavaler de bâte este cineva căruia îi place să oscileze dintr-o parte în alta fără să aibă o responsabilitate. Nebunul. În plus, cei cu asul acesta, să știți că vă vorbește și de o tehnologie nouă. Deci, poate pentru unii dintre voi aveți de-a face cu ceva nou, cu o tehnologie nouă sau cu ceva ce ține peste hotare, poate chiar munca online.
Haideți să vedem acum ce avem aici. Nebunul. 5 de spade. Echilibru. 5 de bâte. Fie unii dintre voi vă doreați un transfer la locul de muncă și locația respectivă este locația care v-ați dorit-o, dar nu este tocmai ceva extraordinar de bun pentru voi, fie fii foarte atent să nu riști ceva, fie o investiție, fie ceva la care din prima săptămână discuți cu cineva pentru o anumită dorință. În majoritate, oamenii vor bani și un loc mai bun de muncă, da? Și așteaptă, bineînțeles, aici niște noutăți. Fiți foarte atenți de la prima săptămână, pentru că a doua săptămână vă spune că veți fi înșelați. Deci, pentru că 5-ul acesta de spade, 5-ul de bâte, vă aduce ceva, este o influență negativă, este un fel de a încetini activitatea voastră, ritmul vostru, aveți întârzieri în asta, cei care lucrați poate în comerț, întârzierea comenzilor, cei care lucrați la orice tip de job, da? Sunt niște riscuri. Cine vă dă, de fapt, acea protecție? Echilibru, care este guvernat de Jupiter. Dar aceste două cărți, cu riscul de a fi nebunul aici, dacă vrei să iei atitudine în ceva, te-aș sfătui să ai asistența unui mentor senior, unei persoane care știe și are de-a face cu ceva la care voi poate doriți să investiți, da? Nu începi absolut nimic pentru că a doua săptămână pur și simplu rămâi fără bani. Ce ar trebui să știi de fapt? Pajul de bâte și nebunul. Și 6 de monede. Ia uitați-vă aici cum sunt spate în spate. Spate în spate. Nu dai bani cu împrumut, nici nu iei bani cu împrumut. Cu siguranță este o schimbare aici. Iar aici îți spune din start, nu îți asuma riscuri în cariera ta sau în viață pentru nimeni și pentru nimic. Încearcă pur și simplu să te menții acolo unde ești. Prințul de săbii poate fi o acțiune la care nici măcar nu te gândești și o faci din grabă, da? Ce trebuie să știi? 8 de cupe, 2 de spade, magicianul. Mai întâi de toate, nu lua niciun tip de decizie sau dacă tu simți că acel lucru nu este bun pentru tine sau este o situație neplăcută, ieși din acea situație. Magicianul îți spune e mai bine zis un motiv de îngrijorare, aș spune. Pentru că el îți spune să eviți să faci noi investiții sau orice altceva. Este momentul în care efectiv îți apare, poate chiar pe mobil, pe orice tip de gadget, îți apare ca informație și tu vei crede. Ce ar trebui în schimb să știi? Ce te favorizează? Pajul de săbii, o informație, lumea.
Lumea este guvernată de Saturn și asta înseamnă o investiție pe termen lung. De obicei, investițiile pe termen lung au de-a face cu achiziționarea unei case, o investiție imobiliară. Deci, după a doua săptămână, puteți să faceți această investiție. Sau, cu alte cuvinte, poate că întrebați sau mergeți la bancă pentru a vedea într-adevăr despre ce este vorba aici. Și cu siguranță, ca partener aici persistă o problemă. Datorită și acestui 5 de bâte. Prințesa de săbii este foarte clară în intuiție și reală în același timp. 8 de spade. Regele de săbii. Aici sunt niște ciocniri ale ego-ului, niște dispute, neînțelegeri cu partenerul tău romantic, pentru că aveți ambele, prințesa și regele. Ceea ce duce poate la o confuzie, să presupunem, și 8-ul acela de spade este ca și cum te întrebi, dar chiar nu văd sau ce se întâmplă. Ce ar trebui să faci? 9 de săbii, un stres care de fapt este al tău, să termini ceva care vezi că nu mai merge efectiv pentru a nu-ți mai pierde timpul, același mesaj pe care l-ai aici cu 10-le acesta de bâte, iar aici este carul. Să ai grijă de tine. Să ai grijă de tine. Carul este de fapt energia lunii, mamei. Deci îți cere efectiv să ai grijă de tine. E un fel de a-ți găsi pacea, să presupunem, pacea ta individuală. Regina de monede este felul de a te concentra pe ceea ce tu dorești să faci în iulie, dacă ai un scop anume, pentru a munci, pentru a avea o stabilitate, de fapt, financiară. Iar aici 6 de bâte, recunoaștere. Este influența pe care o ai tu asupra oamenilor și oamenii asupra ta. 4 de monede. Să fii foarte atentă la cheltuielile pe care le ai și luna îți spune că ești un pic stresat datorită finanțelor. Dar cu siguranță aici abține-te, deci până la a doua săptămână, deci în prima, a doua săptămână, vă rog să vă abțineți în a face orice tip de investiție sau să încheiați orice tranzacție, o tranzacție de bani, da? E o tranzacție mare pentru că sunt 6 de monede. Pentru că aici îți spune, datorită riscului pe care tu îl iei, vei fi înșelat, nimic altceva. Haideți să vedem ce vrea să ne spună aici pentru energia lunii iulie pentru voi. Puterea, un impact major al soarelui, pentru că puterea este guvernată de soare și soarele este cel care face lumină în viața ta și care îți spune de fapt ce ar trebui să îmbrățișezi în viața ta. Steaua, scopul vostru, optimismul pe care îl aveți și felul în care vreți să mergeți către viitor. Vedeți același stil pe care îl aveți aici. Dorințele voastre, veselia pe care o aveți, sentimentul de bucurie, creșterea entuziasmului, ceea ce îți ridică moralul. Poate unii dintre voi ascultați muzică des de dimineață,
râdeți, glumiți, bateți din palme pentru că este cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți de dimineață, în afară de o cafeluță sau un ceai, cei care, bineînțeles, sunteți obișnuiți. Dar steaua vă spune că este de fapt optimismul, este scopul vostru, este ceea ce tindeți de fapt. Sunteți o stea unică. 9 de săbii. Ceea ce spuneam un pic mai înainte, cu stresul pe care îl aveți. În momentul în care voi mergeți cu atenția către ceva negativ, este normal să uiți de ceea ce vrei tu cu adevărat, dorințele tale. De aceea vă spun, îndepărtați-vă complet de orice problemă și nu mai rezolvați problemele altora, pentru că pe ale voastre nu le rezolvă nimeni decât voi. Voi sunteți cei care le creați, voi sunteți cei care le rezolvați. Așa că eu vă doresc o lună frumoasă, de bun augur. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și poți lăsa un comentariu. Numai bine, la revedere!